Domnule Sava, s-au scurs deja 2 săptămâni de campanie electorală. Dumneavoastră ați luat la pas județul Buzău. Cum este buzoianul? Șomer sau încă ocupat? Mai ales. Cetățenii județului Buzău care încă și-au păstrat locurile de muncă, merg la muncă, își văd de munca lor, dar sunt din ce în ce mai stresați de viitorul, care nu pare a fi unul de strălucit. Sunt stresați de criza pandemică, sunt stresați de copiii care merg la școală și nu știu în ce condiții. Dar cel mai grav lucru este că de la începutul crizei pandemice, la Buzău avem o accentuare a numărului de șomeri, care se pare că nu se va opri aici și va crește începând din aceste zile cu un număr destul de semnificativ, lucru care într-adevăr afectează viața nu numai celor care sunt direct vizați de aceste măsuri de disponibilizare sau de pierderea locurilor de muncă, ci și de membrii familiilor, dar și de comunitate în special. Iar bumerangul acesta pandemic, de la nivel mondial și european, vine și înspre Buzău. Și anume, domeniul metalurgic se va sfârși aproape, în scurtă vreme. Se poate interveni astfel încât, spre exemplu, fabrica de plasă sudată să nu se închide de tot? Din păcate, mondializarea spune cuvântul. Se pare că această pandemie n-a fost altceva decât capacul mondializării. La începutul crizei de COVID-19 am constatat că suntem dependenți cu multe zeci de procente de industria din China. Am distrus mare parte din industria din România, dar și din Europa, pentru că și Europa s-a confruntat cu această chestiune. S-a preferat să importe la un moment dat fel și fel de componente, fel și fel de utilaje, fel și fel de materii prime din China la un preț foarte mic, în detrimentul menținerii în viață în Europa și respectiv în România sau la Buzău, ce ne interesează pe noi, a unor industrii de profil care ar fi produs același tip de produse. Într-adevăr, era la un preț mai mare pentru că, într-adevăr, nivelul de viață din România sau din Europa este mult mai ridicat decât cel din China. Iată, criza pandemică ne-a pus la punct. Și la Buzău, apropo de zona metalurgică, se întâmplă același lucru, deși aici există și o componentă mai veche cu privire la administrarea mai puțin judicioasă a acestui business de către cei care au deținut în decursul timpului această zonă de industrie metalurgică în județul Buzău. Însă cred că există din partea statului posibilitatea să intervină la acest moment pentru a salva o industrie de profil și cu tradiție la Buzău. Efectiv, prin cumpărarea unor părți sociale din aceste întreprinderi. Și nu numai la Buzău, și nu numai în zona de industrie metalurgică. Lucruri care s-au întâmplat, de fapt, în această perioadă de pandemie în alte state. Ne întoarcem la China și spunem foarte clar, China a reușit să renaționalizeze cea mai mare parte a firmelor aflate pe teritoriul lor, exact prin cumpărarea la prețuri foarte mici a acțiunilor societăților care erau deținute de alte entități decât de statul chinez și le-au adus în portofelul statului chinez. Cred că și statul român ar trebui să gândească mai întâi să vadă tot ce poate cumpăra și unde poate să intervine din punct de vedere al profitului pentru statul român și apoi să gândească la vânzarea unor active sau unor societăți naționale de profit în țară. Domeniul privat niciodată nu s-a bazat pe stat. În România s-au reinventat firmele. Buzăul trece prin pandemia aceasta prin închidere de firme sau se reinventează și ele? La nivel de Buzău avem o mică componentă de reinventare, din păcate, pentru că am avut aici niște industrii cu tradiție și aici vorbim de metalurgie, vorbim de industria de îmbrăcăminte și de încălțăminte, care la momentul actual își arată limitele. Sunt mici firme care într-adevăr s-au reinventat, care într-adevăr au reușit să mențină pe piață, dar fără ajutorul elocvent din partea autorităților locale, județene și naționale, printr-un program coerent de sprijin, nici acestea nu vor putea să reziste în continuare evoluției actuale.